cea din ceruri, mi-e dor să fim. Mi-e dor de cer, de albastrul cer. Iisuse bun, din nou îți spun că Tu ești tot ce sper. O, cât aș vrea să ajung în casa Ta și atunci cu toți cei mântuiți să fim nedespărțiți. Amin. Atunci începem cu predica. Ok, după masa aceasta, am zis să vă prezint un subiect care mie mi se pare foarte interesant, dar în același timp foarte subtil și foarte delicat în același timp. Atunci când ne gândim de viața de credință și de ce face fiecare om pentru a fi mântuit, lucrurile teoretic sunt foarte simple. Dacă noi îl avem pe Hristos în inima noastră, suntem mântuiți. Dacă nu îl avem pe Hristos în viața noastră, nu suntem mântuiți. Partea delicată apare atunci când vine întrebare: și cum văd eu dacă în viața mea Hristos este prezent sau nu este prezent? Mi s-a întâmplat să mă întâlnesc cu unii oameni care aveau o râvnă foarte mare pentru Evanghelie, erau foarte activi, dar dacă se întâmpla cumva să nu se potrivească după cum voiau ei, numai Duhul Domnului și Duhul Păcii parcă nu mai era în sufletul lor. Exista o vorbă care zicea: sunt unii oameni care vorbesc foarte bine și oamenii spun: vai, ce păcat când coboară de la amvon. Apoi au un comportament așa de urât încât oamenii, când văd că urmează să urcă la amvon, spun: vai, ce păcat că iarăși urmează să urce. Și atunci întrebarea este: cum pot eu să-mi fac o evaluare încât să știu, sunt după voia lui Dumnezeu sau ar trebui să mai schimb câte ceva în viața mea? Eu am crescut în Biserica Adventistă. Părinții mei m-au crescut și ei au fost. Și pentru mine, unul dintre lucrurile cele mai neplăcut, aș zice așa, este să mergi la biserică degeaba. Adică ani și ani de zile să te duci la biserică, să auzi zeci, poate chiar sute sau chiar mii, nu știu câte predici poate să asculte o persoană până la sfârșitul vieții, și omul să fie pierdut. Nu știu dacă v-ați gândit vreodată treaba asta. Parcă atunci când suntem în biserică, unii despre alții mai aruncă vorba asta: ăla se duce la biserică, dar degeaba se duce, că e mai rău decât cei care nu se duc în biserică. Și poate că cu privire la unii la alții ne mai permitem să spunem lucrul acesta, dar cu privire la viața mea, eu sunt sigur că vin la biserică și nu pierd timpul? Și sunt cel puțin două lucruri pe care eu le-am văzut, care am putea să ne ajutăm să ne facem un fel de evaluare. Să ne uităm în oglindă și să vedem dacă cumva se întâmplă ca în viața mea să se vadă aceste lucruri. Acum, eu am o întrebare. Dumneavoastră obișnuiți să răspundeți la întrebări sau obișnuiți să veniți ca la film? Să încerc, nu? Vă întreb pe dumneavoastră, văd că majoritatea sunteți mai mari decât mine. Răspundeți-mi la această întrebare: cum aș putea eu să-mi dau seama că sunt pe cărarea cea bună, sau la fel ca farizeii pe vremea Domnului Hristos, care se duceau la templu, făceau lucruri bune și l-au omorât pe Hristos? De unde pot eu să-mi dau seama că în viața mea sunt pe drumul cel bun sau la fel ca ei merg la templu degeaba? După faptele lor. E o vorbă foarte bună treaba asta și cel puțin când vine vorba de fapte, eu sunt foarte, cel puțin, aș zice atent sau sub semnul întrebării. Știți că în anumite ocazii Dumnezeu condamnă faptele bune? Poftim? Sunt o haină mânjită. Sunt făcute doar de ochii oamenilor. Păi știți că în Apocalipsa vorbește despre lucrurile care o să intre în Împărăția Cerului și lucrurile care nu o să intre în Împărăția Cerului. Vă aduceți aminte de versetul acela? Spune acolo că nimic mânjit nu o să intre în Noul Ierusalim. Așa, nimic întinat. În Vechiul Testament, în Isaia, spune că faptele noastre cele mai bune sunt ca o haină mânjită.
Și atunci cum ne ajută faptele să vedem dacă sunt pe cărarea cea bună sau nu neapărat? Prezența Duhului Sfânt, dar eu nu pot să evaluez acest subiect. Eu nu pot să mă uit la o persoană și să spun, omul acesta are 5 kg de Duhul Sfânt. Sau 5 litri, nu știu. Zicea cineva de roadele Duhului. În direcția aia m-aș duce și eu, dar care sunt roadele Duhului? Dragostea, bucurie, se poate afișa aici dragostea, așa, unde apar roadele Duhului? Galateni 5 cu versetele 22-23. Dacă vreți mergem și la versetele 20, unde spun despre roadele firii și atunci putem să facem un fel de evaluare. Ok. E un mic detaliu din toată treaba asta care spune că rodul Duhului este, nu e vorba de roadele, adică fie le avem pe toate, fie nu le avem. Dragostea, bucuria, pacea, îndelunga răbdarea, bunătatea, generozitatea, credința, blândețea, stăpânirea de sine, împotriva unor astfel de lucruri nu este lege. Felicitări că ați fost atent, vreau să văd dacă urmează să dați versetul sau nu. Așa. Rodul Duhului. Dați puțin versetul anterior să facem așa o mică evaluare. Se poate ca unii oameni să aibă o pace foarte mare în sufletul lor, să aibă o îndelungă răbdare nemaipomenită. Și cunosc, cel puțin am un prieten care niciodată nu se supără. E totul bine, apare o problemă, lasă că se rezolvă. Apare o situație care trebuie cumva rezolvată sau cumva făcut ceva, schimbat ceva și lasă că nu-i chiar așa de rău. Am putea zice că persoana asta, pentru că are pacea și îndelunga răbdare, are și rodul Duhului? Depinde, o parte. Dacă nu are și generozitatea sau facerea de bine, atunci degeaba. Sau mai sunt alți oameni care sunt foarte bucuroși, sunt foarte pozitivi, dar în același timp, atunci când vine vorba și se întâmplă ceva care nu le convine, imediat se supără și uite de îndelunga răbdare. Și atunci e foarte interesant să ne uităm în viața noastră. Eu pot să am dragostea, pot să am bucurie, dar dacă îmi lipsește generozitatea, cum e? Atunci când vine vorba de un proiect misionar, cât de mult sunt dispus să dau pentru a răspândi Evanghelia? De exemplu, zicea de fratele cu Duhul Sfânt, nu pot să măsor cât de mult Duhul Sfânt are o persoană. În același timp, nu pot să măsor cât de multă spiritualitate sau evlavie are o persoană. Dar este o formă în care pot să arăt unde mi este inima. Știți în ce se învârte cam inima omului sau pasiunile lui? Acolo unde este dispus să dea banul. Când eram la colportaj, am ascultat cineva, un colportor, care mi-a zis în felul următor. Trebuia să mergem la oameni, să le oferim niște cărți, să vindem. Și când asculta că cineva zicea, ok, cartea asta este prea scumpă, ceea ce vrea să spună este că valoarea pe care mă prezinți la cartea asta nu corespunde cu prețul pe care eu sunt dispus să-l dau. Și atunci întrebarea este, eu cât de mult sunt dispus să dau pentru lucrarea lui Dumnezeu? Cât de mult sunt dispus să dau pentru ajutor celor care nu au atât de mult ca mine? În Vechiul Testament era un verset care erau pe plicurile de la zecimi și daruri, că oamenii îl înșală pe Dumnezeu. Mai aduceți aminte cu ce îl înșală zecimile și darurile? Dumnezeu a cerut zecimile. Dacă eu nu sunt dispus să dau nici măcar zecimea lui Dumnezeu, atunci este un fel de minim pe care am putea să ne punem niște semn întrebări. Dacă nici asta Dumnezeu a cerut și nu sunt dispus să dau, celelalte ce să mai zic? Și e un lucru foarte frumos, pentru că este personal. Fiecare știe cât de mult este dispus să dea pentru lucrarea lui Dumnezeu. Sau și cu darurile. Fiecare este dispus să vadă cât de mult este dispus să sponsorizeze, să zicem așa. Vorba aia, lucrurile pe pământul acesta sunt trecătoare, dar ceea ce este veșnic poate să fie în inima mea de pe acum sau nu neapărat. Dar hai să vedem un alt subiect. Cum pot să mă evaluez eu dacă inima mea este Dumnezeu sau nu? Este treaba asta cu roadele. Versetele anterior vorbesc despre roadele firii și acolo e interesant să ne uităm așa, măcar de când în când. Când a fost ultima dată când a apărut un moment neplăcut în viața mea și ce a ieșit la iveală?
roadele firii sau roadele Duhului. Dar e un subiect foarte delicat, cum ziceam la început, ascuns chiar, sau nu neapărat, dar cu care de multe ori trecem cu vederea, dar este extrem de important și cred că o persoană mântuită nu poate să nu aibă această caracteristică. E o părere personală. Dacă nu o să fiți de acord cu mine, vă rog frumos să mă aduceți argumente. Este vorba despre o caracteristică pe care a zis îngerul lui Zaharia că urma ca Ioan Botezătorul să aducă unui popor. Versetul se găsește în Luca 1:17. Ce a zis îngerul lui Zaharia că trebuia să facă Ioan Botezătorul? Să pregătească un popor, exact. Poate cineva să-l citească, vă rog frumos? De aici ne-am... Așa. Versetul aici are două idei, o mică paranteză, mi se pare interesant cum zicea să întoarcă inimile taților spre copii, adică copiii oricum trec la o vârstă în care uneori nu prea mai au chef de părinți, dar părinții se uită de copii, e o treabă destul de interesantă sau neplăcută, ciudată, dar partea asta cu înțelepciunea celor drepți, în versiunea Cornilescu spune înțelepciunea celor neprihăniți, cum stăm cu ea? E important ca cineva să fie înțelept și credincios? Că se întâmplă uneori ca unii oameni mai credincios să pare că nu au nicio treabă cu înțelepciunea. Să aibă foarte multe argumente spirituale, să facă multe lucruri spirituale, dar când sunt puși în anumite situații, parcă n-au auzit niciodată despre înțelepciune. Și cum se manifestă înțelepciunea? Dacă ar fi fost vorba să facem un fel de evaluare sau întrebare, ce este înțelepciunea? Cum se vede înțelepciunea? E o întrebare care pare fi foarte simplă, dar în același timp are foarte multe răspunsuri. În Biblie mai găsim versete care să vorbească despre importanța înțelepciunii pentru cei credincioși? Poftim? Cartea Proverbelor. Da, dar acolo nu sunt anumite sfaturi pe care noi le primim ca să ducem o viață mai bună și se poate ca să ducem o viață mai bună fără să fim neapărat credincioși. Dar când a fost cu Daniel, ultimul capitol din Daniel, când vorbește despre cei mântuiți care vor străluci, ce spune acolo? Daniel 12 cu versetul 3. Cei înțelepți vor străluci ca stelele. Și mai este și o pildă cu cele 10 fecioare în Noul Testament, care vorbește despre cele 5 înțelepte care au fost mântuite și celelalte care n-au fost. Și atunci am putea să ne gândim puțin în viața noastră. În unele cazuri se întâmplă ca unii oameni în biserică, în afara bisericii, să aibă un comportament care nu este tocmai cel mai potrivit. Și înțelepciunea de obicei cam așa se asocieze, cu un comportament care pare a fi bine, pare a fi ok, sau în anumite ocazii să nu fie chiar ok. Despre înțelepciune să spun mai multe lucruri. De exemplu, diferența dintre înțelepciune și inteligență. Inteligență înseamnă să știi să spui răspunsul potrivit, corect, în momentul corect. Înțelepciunea înseamnă să știi să taci atunci când trebuie. Sau o comparație dintre înțelepciunea și inteligență. Unele persoane inteligente învață din propriile greșeli. Persoanele înțelepte ajung să învețe chiar și din greșelile altora. Și mai sunt și unii care nu învață nicicum. Problema lor. Dar, când vine vorba de a discuta despre comportamentul unor oameni, uneori se folosește exprimarea săracul. Nu poate mai mult. Nu știu, dumneavoastră ați mai folosit exprimarea aceasta? Și mi se pare oarecum trist când ajungem să folosim astfel de exprimări în biserică. Știm că omul acela nu se portă cuvincios, nu se comportă ok, dar scoatem vorba asta, e săracul, nu poate mai mult. Dar întrebarea pe care eu mi-o pun este de ce omul acesta nu poate mai mult? Nu vrea să poată mai mult sau nu poate că efectiv există ceva care îl împiedică să meargă mai departe? Și
nu pot să-mi răspund tuturor pentru toți ceilalți, doar că uneori îmi pun anumite întrebări și hai să vă dau două exemple. Ce îl face pe un om să nu poată mai mult sau să nu vrea mai mult? E un verset care mie îmi place tare mult și are și o referință foarte simplă. Luca 6:36. Am văzut că pe aici mai sunt câteva persoane care știu versete pe de rost. Știe cineva Luca 6:36? Atunci îl invităm pe calculator să ne ajute în timpul persecuției. Fiți dar milostiv, cum și Tatăl vostru este milostiv. E un verset greu de memorat? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 cuvinte. Dar e interesant că unii oameni vin de 10 de ani de zile în biserică și parcă n-au auzit niciodată de fiți, dar milostiv, precum și Tatăl vostru din ceruri este milostiv. În anumite biserici, aici nu vă cunosc și nici nu știu de ce se întâmplă pe aici. Dar despre treaba asta cu oamenii care uneori parcă nu pot mai mult sau nu vor mai mult. O să vă dau un exemplu. S-a întâmplat într-o biserică, ca la sfârșit de an, să citesc o făgăduință. Făgăduința a fost ceva de genul Psalmul 122 cu versetul 7. Pacea să fie între zidurile tale și liniștea în casele tale domnești. O binecuvântare, o făgăduință care sper să o simțiți și dumneavoastră aici în biserică. Când s-a terminat serviciul divin de anul nou, am coborât jos de la biserică și m-a abordat cineva. Era un bătrân și cel puțin eu am o admirație și o așteptări foarte mare de la cei care sunt mai bătrâni de la mine. Pentru că dacă cineva a trăit de cel puțin de 2 ori viața pe care eu o am, atunci ar trebui să aibă să mă învețe de cel puțin 2 ori lucrurile pe care eu le-am trăit, nu? Văd unele zâmbete care eu interpretez, care poate să fie greșit. Teoretic așa ar trebui să fie, practic Domnul știe ce este în inima fiecăruia. Mă așteptam ca această persoană cu experiența vieții să-mi ofere așa o lecție frumoasă despre ce înseamnă binecuvântarea lui Dumnezeu. La care îmi răspunde dumnealui, pace frate, ce facem? Cum aplicăm dreptatea și facem corectitudine în cazul acela? Că trebuie administrată o pedeapsă pentru cine a greșit. Și am rămas așa puțin uimit. Omul acesta n-a auzit făgăduința bisericii, n-a arătat această dispoziție. Și când l-am întrebat, dar ați auzit care era îndemnul pentru acest nou an, pentru această biserică, ce ar vrea Dumnezeu de la noi cu toții? Omul s-a uitat la mine de parcă n-a auzit niciodată. Să fie pace și liniște în casele tale domnești. Și atunci întrebarea este, vin la biserică, dar îl am pe Dumnezeu în viața mea, în inima mea? Pacea, bucuria, facerea de bine, îndelunga răbdare, se văd aceste lucruri în inima mea, în comportamentul meu, sau am o oarecare alergie? Pentru că se poate ca despre mine să spun, săracul nu poate mai mult. Și uneori când zicem despre alții, parcă ne simțim așa bine că ăla e mai rău decât mine și atunci eu îmi permis să-i spun că săracul nu poate mai mult. Dar despre mine oare ce să zice? Și totul depinde de comportamentul pe care îl am. Prin ceea ce eu fac, prin ceea ce eu spun, prin comportamentul și prin atitudinea mea pot să arăt dacă Hristos este în mine sau Hristos nu este în mine. Apropo de treaba asta, este un verset care e foarte cunoscut, Apocalipsa 3:20. Iată că stau la ușă și bat. Dacă aude cineva glasul meu, voi intra, voi cina cu el și... Așa, foarte frumos. Acum vă rog cei de la tehnic să nu faceți mai departe ce urmează să spun. Versetul anterior vorbește despre ce face Hristos atunci când intră și cinează cu omul. Și acum întrebarea mea este, știe cineva ce face Hristos când intră în inima omului? Puneți versetul anterior. Eu mustru și disciplinez, în versiunea Cornescu spune, eu mustru și pedepsesc pe cei pe care iubesc. Ne convine mustrarea lui Dumnezeu? Apropo, Psalmul 23 se aplică la toată lumea?
Sunt așa curios de ce perspectivă aveți. E un psalm foarte frumos care în creștinătate cu toții îl cunoaștem, indiferent că suntem adventiști, baptiști, ortodoxi sau ce ar fi. Domnul este păstorul meu, nu voi duce lipsă de nimic și așa mai departe. Dar se aplică la toți credincioșii? Mai puțin chestia cu toiagul. Dacă mie nu-mi convine când vine păstorul și, cum spune acolo partea cu toiagul, mă mângâie, atunci Dumnezeu nu are cum să mă conducă la apele de odihnă. Dumnezeu nu mă forțează să ajung la pășuni verzi. Este o alegere pe care eu am în viața mea. Când se zice, sau când ajung eu să consider că despre mine nu se poate, sau despre alții, întrebarea e să văd și eu cu privire la mine. Oare nu pot și eu mai mult să arăt mai multă milă, mai multă îngăduință, mai multă dragoste pentru ceilalți? Pentru că unii oameni efectiv nu pot. Și acum de ce? Am citit despre un caz, am auzit despre cazul acesta când am fost în Portugalia și vă dați seama că dacă de acum sunt în România de cel puțin vreo 10 ani, nici nu mai știu când am auzit de ideea asta de omul acesta, dar m-a marcat. Un miner în America, Phineas Gage, avea ca treabă să împingă dinamită. Ca să vă imaginați puțin, era un munte de piatră, se făcea o gaură, după aceea se băga acolo dinamită, se punea o pungă de nisip și vinea apoi cineva care împingea dinamita cât mai înăuntru în groapa respectivă. Asta era procedura ca să sape, să distrugă groapa respectivă, piatra respectivă. Doar că s-a întâmplat ca, într-o ocazie, cineva să uită să bage punga de nisip. Practic era dinamita, a venit el cu țeava de metal și cum a făcut acolo ce n-a făcut, o fi scos vreo scânteie și dinamita a explodat. Ce s-a întâmplat după aia? O țeava aia de metal pe care el a folosit i-a străpuns creierul, i-a distrus și ochiul, dar omul acesta a continuat în viață. Practic, lobul frontal, partea asta de aici, era toată distrusă. Care a fost diferența? Înainte, a fost o persoană harnică, serioasă, cinstită, un cetățean exemplar. Și toate astea s-au distrus și a devenit un om de nimic, un om care își vorbea urât, un om care nu vrea să lucreze, un om care nu mai avea niciun comportament demn pe care îl avea înainte. Și atunci întrebarea este, omul acesta putea mai mult? Când treci prin astfel de situații, ai toate motivele să spui că omul acesta nu poate mai mult. Dar când ne uităm în viața noastră, se poate ca uneori să nu vrem să mergem mai mult. Și problema nu e neapărat că nu avem putere, că noi putem să cerem putere din partea lui Dumnezeu. Când Hristos a coborât sus de pe munte după schimbarea de la față, a găsit pe ucenicii jos, la poalele muntelui și era o scenă destul de urâtă. Era un tată care a venit acolo cu un copil care se pare că era posedat. Era și fariseii care erau acolo. Tatăl s-a dus la copilul acela și Tatăl s-a dus la ucenicii și l-au rugat, fă ceva cu copilul acesta, fă o minune. Ucenicii n-au putut să facă o minune pentru că înainte se certaseră, erau supărați unii pe ceilalți și când a venit nevoia ca Duhul Sfânt să se manifeste, n-a avut cu cine. A venit Hristos, i-a pus întrebarea, ce faci, ce crezi? Și omul ce a răspuns? Ce a spus Tatăl? Cred, ajută necredinței mele. Și cred că uneori am putea să avem și noi această disponibilitate. Doamne, știu că aștepți ceva de la mine, dar lucrul acesta mi este greu. Nu pot singur. Ajută-mă, lucrează la inima mea. Fă ca să pot să ajung acolo unde vrei Tu. Dar uneori nici nu cerem ajutor, nici nu ne schimbăm și atunci ajunge ca uneori să lipsească înțelepciunea din viețile noastre. Să lipsească și neprihănirea și să venim la biserică și din nefericire să fie degeaba. Știți că uneori Dumnezeu, ziceam despre partea aia cu oamenii care suferă și au un comportament ideal. Hai să o reformulez puțin. Știți că uneori Dumnezeu condamnă chiar și pe cei care spun adevărul? Acum v-am prins pe surprindere. În Biblie ce vorbește despre oamenii care sunt corecți și oamenii care n-au păcătuit? Romani 3:23, 6:23. Toți oamenii au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Atunci când prietenii lui Iov l-au condamnat și au zis că tu ai păcătuit cu ceva, au mințit sau au spus adevărul?
Iov, doar pentru că era om, nu înseamnă că era ca Dumnezeu, dar comportamentul lui și luptele lui spirituale l-au făcut ca Dumnezeu să se laude cu omul acesta. Iov era om, dar era un om credincios. Și atunci putea să ne gândim, doar pentru că prietenii lui Iov au spus un adevăr, că toți oamenii păcătuiesc, nu însemna că era momentul acela să spune adevărul. Și atunci intrăm în partea asta cu înțelepciune. Când ar trebui să spunem un lucru care este adevărat și când nu ar trebui să spunem lucrul acesta care este adevărat. Lipsa asta de înțelepciune este foarte gravă uneori. Hai să vă dau un exemplu. Imaginați-vă că înțelepciunea este ca un fel de condiment pentru mâncare. Vi s-a întâmplat vreodată ca să mâncați niște ouă prăjite și din greșeală, în loc să puneți sare, să puneți zahăr acolo? Nu vi s-a întâmplat niciodată treaba asta. Mi s-a întâmplat odată când eram mic și am pus zahăr în loc de sare și mintea de copil am zis, mai pune acolo sare ca să văd, să echilibrez puțin lucrurile, să văd dacă reușesc să mănânc. Nu vă sfătuiesc să încercați. La fel se poate întâmpla și cu înțelepciune. În unele cazuri, iubirea lui Dumnezeu este ca un fel de zahăr dulce sau ca mierea, că e mai sănătoasă. În alte ocazii, dragostea lui Dumnezeu poate să fie mai neplăcută, cum e cu mustrarea. Dar cum știm noi când să o folosim și când să nu o folosim? Cât de multă înțelepciune ne dă Dumnezeu și cât de mult suntem și noi dispuși să oferim. Hai să vă dau un exemplu. Imaginați-vă că este cineva care nu are oarecare relație cu Dumnezeu, dar s-a întâmplat un accident foarte grav în viața acestei persoane. Această persoană a ajuns în spital, fără să aibă nicio vină. S-a întâmplat ca cineva, un bețiv, să treacă peste el cu mașina, pe trecerea de pietoni și a ajuns să aibă o atitudine foarte împotrivitoare față de Dumnezeu, pentru că s-a supărat pe Dumnezeu și a zis, Doamne, de ce tocmai mie mi s-a întâmplat lucrul acesta? De ce tocmai eu? Dacă înainte nu prea era cu lucrurile spirituale, acum, Doamne, de ce s-a întâmplat asta? Și începea să vorbească tot mai mult despre Dumnezeu. Vine un frate sau o soră foarte spirituală la el și începe să-l încurajeze și spune, nu te descuraja, toate lucrurile lucrează spre bine celor care iubesc pe Dumnezeu. Păi omul acesta, dacă înainte nu-l suferea pe Dumnezeu, era supărat pe Dumnezeu, chiar vorbea rău de Dumnezeu, vine cineva și spune, Dumnezeu a vrut ca tu să treci prin această problemă. Credeți că omul acesta o să simtă mai multă plăcere în lucrurile spirituale? Puțină înțelepciune poate că ar trebui să avem cu toți uneori. Și partea interesantă este că, deși pentru cineva care nu-L are pe Dumnezeu în inima lui, acest lucru nu este înțelept, când vine vorba de necazurile noastre, atunci ar trebui să fie această atitudine. Trec prin necaz, printr-o problemă și să mă las condus. Nu știu de ce trec prin problema aia, dar dacă mă încred în Dumnezeu, atunci are El o scăpare. Poftim? Îngăduie Dumnezeu. Treaba noastră nu este să știm de ce. Iov, când a aflat că motivul pentru care el a fost și a suferit și a fost prin situația aia, a fost că Dumnezeu s-a lăudat cu el. Când a aflat Iov lucrul acesta? Niciodată. În anumite ocazii, Dumnezeu poate să pregătească cadrul în care să aflăm și noi de ce am trecut prin suferință. Alteori nu ajungem să știm lucrul acesta. Dar versetul acesta, toate lucrurile lucrează spre bine celor care se încred în Dumnezeu, e un verset în care ne ajută foarte ușor să vedem ce este în inima noastră. Trec printr-un necaz, mă încred în Dumnezeu sau nu mă încred? E un verset în care ne arată ce este. Dar mă întorc la partea asta cu înțelepciune, care mi se pare foarte interesantă și foarte frumoasă. Când vine vorba de credincioșie și de evlavie, putem să ne uităm și la roadele Duhului, la legea lui Dumnezeu, dar când vine vorba de a mântui pe un om sau a fi o pricină de poticnire, poate să fie și din lipsă de înțelepciune sau din prea multă înțelepciune, putem să fim o încurajare pentru ceilalți. Dar prin credința noastră sau lipsa noastră de credință, se poate că chiar și cei din jurul nostru să beneficieze sau să sufere cu treaba asta. Credeți că o persoană mândră poate să fie și înțeleaptă? Nu se poate cele două. Pentru că atunci când o persoană începe să se mândrească cu înțelepciunea lui, nu mai poate să crească.
Din moment în care o persoană deja le știe pe toate, nu poate să meargă mai departe. Dar aș vrea să termin aici cu o idee care mi se pare foarte interesantă. Când Hristos a vindecat slăbănogul acela din casă, cât de mare a fost credința lui? A fost mare credința lui? Se poate întâmpla o minune fără ca cineva să aibă credință? Păi da, tatăl lui Ioan Botezătorul, când i s-a zis, vezi că rugăciunea ta a fost ascultată, cât de mare a fost credința lui? Așa de mare de nici n-a crezut. El n-a crezut, așa îl condamnă îngerul. Dar haideți să vedem acolo, Luca 5 cu versetul 17 la 20. Poftim? Credința prietenilor a făcut ca minunea respectivă să se întâmple. Dar acum aș vrea să vă întreb un lucru. Câți farisei s-au dus la Domnul Hristos și au primit vindecarea pentru rudele lor? Versetul anterior, pe la 20. Văzând Iisus credința lor. Dacă Iisus ar fi văzut credința mea, ar fi putut să facă o minune pentru cei apropiați mie sau este limitat de lipsa mea de înțelepciune, lipsa mea de credință? Mă întorc la întrebarea aia cu farisei. Câți conducători ai vremurilor prin care Domnul Hristos a fost au primit minuni? Vă rog. Oricum, se poate întâmpla ca și de multe ori, dar hai să întorc lucrurile altfel. Câți copii posedați au fost vindecați datorită credinței lor? Acum arătați-mi din spiritul profetic unde mai zice altceva. De multe ori, viața noastră și rugăciunea noastră poate să-i conducă pe ceilalți la Dumnezeu. Poate ca prin atitudinea noastră și prin ceea ce noi facem sau nu facem, oamenii pot să ajungă să cunoască dragostea lui Dumnezeu pentru ei. Dar întrebarea este cât de mult sunt dispus să las de la mine ca Dumnezeu să îi binecuvânteze pe ceilalți. Dumnezeu poate să facă multe minuni în viața mea și în viața celorlalți, dar va fi totdeauna limitat de cât de mult dispus sunt eu să las de la mine. Să ne ajute Domnul să ne dea înțelepciune, să ne ajute Domnul să ne dea credință și să putem să venim la biserică cu un scop, să-L călăsim pe Dumnezeu și să ne întâlnim cu toții în împărăția Lui. Amin. Viața să-mi fie, nu mă despart de Domnul meu, chiar dacă drumul-i greu. De acum al lui Iisus sunt și El al meu va fi, nu numai pe acest pământ, dar și în veșnicii. Când am strigat pierdut în păcate, El mi-a curmat